Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou vlog. Plecăm la plimbare. Ne-am trezit și noi dimineață. Dimineață, la vreo 12:01 ne-am trezit. Vorba vine dimineața, așa ne-am obișnuit să spunem de la școală. Dar ne-am trezit, am mâncat puțin și acum vreau să vă arăt ce am cumpărat pentru Albina. I-am cumpărat un training. Mi-a cumpărat amândoi. Mi-a cumpărat acest training de femeie. Îmi place foarte tare, așa albastru. Îmi stă bine de tot. Te și prinde că ești slăbuță și vine pe tine frumos așa de toamnă. Ăsta, că încă deocamdată n-a venit chiar frigul. Mai avem, da. I-am mai luat în training așa cu paiete. Mi-a plăcut rău de tot asta. Și o și prinde pe ea. Mi l-a cumpărat Mihai. E așa training, stai să vedem de asta aici. Ca să facem papați, așa. Îmi place foarte tare asta, ales că e stilul meu așa cu paiete, sclipiciuri din astea. Și mie îmi plac astea așa sclipicioa și îmi place că are dunga asta, vedeți, transparent așa. E mișto. I-am luat un de ăsta pentru costum de baie, că cine știe cum aterizăm și noi printr-o vacanță. Ce? Peria aia e ta. Peria mea e jos, uite acolo. Oricum mi-a plăcut foarte tare. Și de asta l-am și cumpărat. Nu știu, vezi în camera atunci, în baie. Nu știu unde e acum, stai puțin. Mihai la acest tricou. Da, ăsta e așa mai de trepări, cum ne place nouă. Cu glugă. E cu glugă de aia de plasă. Și o rochiță de asta pentru școală mi-a plăcut. Cu colanți merge asta, da. Că e mai lunguț așa. Și cu niște adidași de aia frumoși în picioare. Mi-a mai cumpărat. Mi se pare așa elegant asta, drăguță. Mi-a mai cumpărat și această placă de păr. Da, pentru că mai avem placă la Strehaia Mare și bunică ta, dar e altceva. Când mai plecăm și noi o zi, două la Pitești sau la București, păi să venim și după noi. Mi-a cumpărat placă de creponat, de valuri asta. Dar una de creponat nu știu unde a dispărut. Da, să mai pierd ce vrei, asta e acum. O fi uitat-o pe undeva. Dar nu mai contează, mai luăm încă una de creponat. Am și eu una de rezervă, ne facem amândouă cu ea, da. Dar asta e de îndreptat. Și bine că nu se face în fiecare zi acum la păr. Acum am făcut că mergem... Dar când mergi și noi undeva, știți cum sunt și fetițile. Orice domnișoară trebuie să aibă și o placă de păr și... Mi-a mai așa cum acum chestia asta. Mi-a cumpărat aceste la fel, pentru că și mie la... Pierdem. Uite și asta mergea cu trainingul albastru. Pierdem oricât elasticile și așa am zis luăm. Să ne luăm, să avem, să ne săturăm. Mi-a luat acest brusel pentru că mi s-a părut interesant. De machiaj. Merge de blusel așa, puțin cu obraj iluminator. Tu, Davidescu, ce faci? Eu vreau să ne arăt un truc. Ce truc? Hai să-l arăt la... Deci m-a întrebat Alin, unde-i bricheta lui, da? Și ai ascuns-o tu, ăla-i trucul, mă? Nu, deci, eu nu am nicio bricheta. Așa, și? Este altceva? Nu, dar serios. Hai! Ăsta a dat truc. Atunci lasă-l să caut în continuare bricheta, da? I-am mai luat... Nu, și ce vrea ca tine? I-a spus, vrei să-ți arăt un lucru și am făcut așa și... Copii pe caide și pe aia, David. Hai de eu. Dar nu te băga în trucul lui, că a dispărut. Nu folosesc eu gene, dar le-am cumpărat să am. Să le avem și noi, poate mergem vreodată la un botez, la o nuntă, să avem, nu înseamnă că le și folosim. Că știu că copiii nu se machiază, nici Albina nu se machiază, își dă doar așa, câteodată cu sclipici de la, cum e acum așa pe obraj. Dar ce le-am luat așa, să le avem în casă, le-am folosit. Să le avem, nu se știe niciodată, vine acum... Asta am luat-o pentru că mi se pare foarte drăguț. Da, ia uite și drăguția asta, e tot așa de blaș. Dar e comică forma, de sirenă așa. Mi-am mai cumpărat această paletă. Tot așa de... E așa de ochi, are multe sclipiciuri de astea, mi-a și plăcut mie și am cumpărat-o, nu că folosesc la ochi. Dar am văzut sclipiciurile. E așa mai serioasă paleta aia, nu e... mai de copii. Un creion. Despre cele, nu folosesc creioane de sprâncene, dar știi ce am? Pentru capăt, pentru care chestia asta... Și și aranjează sprâncenele. Da, de asta am luat, eu nu că folosesc. Când mai dormi într-o parte sau alta, să ați văzut cum se mai deranjează sprâncene, sprâncene. Ăsta, da, ăsta merge de copii. Da, mi-am mai luat un set de 3 balsame de buze și unul i-am dat Mihaelei și domnul Strucurel, de ăla. Unul văd de orice. Ăla poți să-ți dai tot timpul, că e hidratant, e și pentru frig, mi-am cumpărat un elastic mai mic. Da.
Mai avem. Și mai luăm oricum că zilele astea când intră și nou salariu, mergem și noi cafetele la shopping. Da, mergem în IDM și ne luăm pantaloni discoiect. Abia așteptăm. Pă bune, nu mai sunt, știți că și pentru școală atunci n-am cumpărat mare lucru, am cumpărat câteva chestii, că nu ne-a plăcut nimic. Ne-am luat ce ne-am luat albina, niște training-uri, da, niște geci, așa. Geci, dar n-am găsit nimic interesant care să ne dea pe spate. Dar am mai, acum din IDM. Am mai fost o dată la București, de-ați luat voi Adida, da, și, și acum mai multe, să ne vedem și noi ce găsim. Mai multe, dar mi-a mai cumpărat Mihaela mai multe. Și dai că tu treningurile alea Barbie. Da, uite, mai sunt și aici. Și lui Davidescu trebuie să-i mai luăm. Luăm pentru amândoi. Mergem acum la București zilele astea. Uite, Albina are deja mâna leopardul mami. Uh-huh. Leopardul tati. Și prieteni, mai avem oricum o grămadă, o grămadă, o grămadă, dar astea sunt mai așa de vară. Noi v-am arătat acum ce am luat stocul. Mai cumpărăm chiar, uitați, astea. Sunt multe. Sunt multe, mai sunt și pe lea prin cadă și pe aici. Dar am vrut să vă arătăm așa treningurile astea mai deosebite. Da, treninguri. Dar mi-am cumpărat mai multe. Haide, să plecăm. Plecăm? Mai sunt și la astea. Hai, așa aici. Sunt o grămadă și mai luăm o grămadă că avem nevoie. Trebuie să ne schimbăm și noi garderoba de toamnă și de iarnă. Mi-am luat oricum foarte multe haine care le mai aveam aici la Pitești pentru mine, geci și treninguri care acum nu mai contează că mă zguduie patroana, mă ia de coc. Trebuie să am și treninguri de la mine că vine frigul, măcar le iau pe dedesubt dacă nu mă lasă patroana în pantaloni. Hai. Că deja s-a făcut 6. Geacă, stai să-ți dau geacă. O iau pe aia albă. Iau pe asta. Să mergem la zoo. Mergem să plimbăm puțin copiii. Că doar de asta am venit. Dacă tot eu am plecat la din șatră. Eu udă? Aia? Ți-am luat-o după calorifer că ți-am spălat o seară. Stai să-ți dau altă atunci. Nu, de pe calii. Eu pe cealaltă neagră. Uite, încă una mai neagră. Aia. Aseară, ce credeți că am făcut? Am scos tot șifonierul din funcțiune, că știți că pe mine când mă apucă, m-ați mai văzut cum o plimbam eu cu mobila pe-n casă atunci. De-am scos șifonierul, de-am scos dulapuri, de-am scos tot. Aseară, iară, m-a ajutat Albina să scoatem toate hainele din șifonier, să ne uităm la ele, să le sortăm. Și am pus deoparte pentru alți copii ce era mic de David. O să merg și la băiețelul la care l-ați văzut voi, care a dus soacra mea, al lui Tăun, că mi-ați scris și voi în comentarii, știți despre cine e vorba. Să-i mai duc tot la fel niște gecuțe, niște training-uri, niște cămășuțe pentru școală, că lui se potrivește și chiar cred că o să se bucure pentru ele. Ești, dar nu numai că mă luat, stai că nu știu, dar hai, mai avem o surpriză. Peste o săptămână, dar nu pot să zic ce surpriză. A, aia la mama. Da, dar mai e și știi tu. Da, aia e secretă. Aia e foarte secretă, poate... Cu aia vă ținem în umbră deocamdată. Țigările mele? Deocamdată! Bricheta? O să vedeți cât o să lipsim din șate. Arși! Nu, până nu. Am avut, s-a tăiat. S-a tăiat aseară. S-a ciupit. Sângerează. De ce nu s-a zis? Că dacă am diabet. Ia și tu telefonul, vorbește puțin cu prietenii să-mi caut și eu. Păi filmează-mă timp ce merg. Păi stai să mă iau țigările. Vorbește și tu cu prietenii. Cu familie lui Anca să vorbesc. Vorbește. Hai că pleacă. Oh, a lăsat astea să plece pisica. Se evadeze. Hai David, hai. Haide, de la mine. Păi de ce ai apăsat cu degetul pe ecran? Tu cred că ai apăsat. Nu, eu, tu. Gata. Da, măi, plecând și noi pe oraș. Nici n-am filmat nimic, astăzi am relevit, am stat în pană, mă uită la filmul. Relax. Păi ce vrei, era și cazul. Cred că suntem acolo la 7, fix când închide. După că ne întoarcem în șatră, ne apucăm de activitatea noastră agitată. Stai, toată ziua, muncă, bani. Gata, mie nu mai îmi place munca. Da. E 6 ceasul, cred că ajungem acolo la 7, fix. Păi mă doresc când ajungem acolo. Asta nu e o trebuie. Asta e uscată, nu? Sigur e uscată, da? A, nu, tată, că e aproape. Dar dacă mergi, nu mergeți pe etichetul să stăm 10 minute. Da, mergeți să vă plimbați, să vedeți tot. Dacă nu ne încadrăm în timp, mergem în parc și mergem mâine la zoo. Și mâine la zoo, ca să stăm și noi toată ziua. Păi da, să vă bucurați, măcar de... Așa și faci. O oră. Nu ajuns să stai o oră, că trebuie să merg până în oraș prima oară. Până la peco. Ia de-i să le arăt ce cercei mi-am pus. Aveam și niște cercei acolo, cred că vă mirați, nu? Că până acum nu mi-am pus cercei.
I-a venit de la mama, mi-a dus cadou pentru o rochiță. Chiar sunt frumos. Dar am zis... Dar uite, purcelul ăsta vrea să duce la zoo, să-l închide aia acolo. Mâine, nu mai e cu tine. David moare de ciudă când îl face îngrăsăm, dar mie îmi place de el că s-a făcut durduliu. Îl bagă ca purcel de șatră. Pune... Îți pune etichete la cum au celălalt de alea, știi? Da. Purceluze și trufă. Uitați, am pus dreptul în garaj. Vedeți? Vecinul s-a ocupat, vecinul cu paharele. Pă bune, chiar e... E super tare vecinul. Și vecina... Eu mor de dragul lor. Sunt singurul... Bine, sunt mai mulți în bloc cu care ne înțelegem, dar e cuplul nostru preferat din bloc. Familia preferată. Hai, scoate mașina și pe cai. Îmi place garajul, că e spațios, mai și depozităm în el acolo, în spatele mașinii, mai sunt niște chestii care n-aveau loc în casă, că balconul nostru e cam full. Și am mai băgat niște lucruri. Contează să ai garaj. Mai pui ceva, mai depozitezi, mai ții niște chestii pentru mașină, cauciucuri, chestii care în casă îți aglomerează foarte tare casa. Îți ocupă mult spațiu degeaba. A, uite, mai aveam o geacă mașină, dar n-are nimic. Și prieteni, cam atât. Plecăm și noi în oraș. O să vedeți la Alin, la Albina, unde plecăm, cum plecăm, unde ne hotărâm să mergem, că nu știm dacă prindem, dacă mai prindem acolo la zoo. În caz că nu prindem, mergem mâine cu copiii acolo și astăzi direcționăm pe altă rută. Vedem unde putem să mergem. Mergem la ruta spre București. Da. Și după aia la ruta spre Strehaia. Nu, la ruta spre Strehaia și după aia la ruta spre Tac. Nu, Mihaela? Păi da. Hai, prieteni, vă pupăm. Să nu uitați să ne urmăriți și diseară. Și să fiți cu ochii pe noi, că urmează surprize mari. Vă pup.